Doresc să-mi iau rămas bun de la mama mea decedată pentru ultima dată. O fetiță își pune telefonul mobil în sicriul mamei sale, ca un simbol că vor rămâne mereu conectate. Dar când primește un apel de la mormântul mamei sale, este îngrozită de ceea ce aude. Soarele apune la orizont când Abby și familia ei s-au apropiat de capela unde urma să aibă loc înmormântarea mamei sale, Mari. Aerul era înțesat de durere, întreruptă doar de plânsul și lacrimile celor prezenți. Se adunaseră oameni îmbrăcați în negru, care își prezentau respectul față de durerea și durerea familiei. Sicriul de lemn se afla în centrul camerei, înconjurat de lumânări care pâlpâiau ușor în adierea vântului. Abby, îmbrăcat în mica ei rochie neagră, s-a apropiat încet de sicriu, ținând-o de mână pe mătușa ei, Laura. Inima îi bătea cu putere, iar lacrimile îi curgeau pe față când își dădea seama că acesta va fi ultimul rămas bun de la mama ei. Uitându-se la mama ei pentru ultima dată, fetița a văzut o expresie pașnică, ca și cum Mari ar fi fost în sfârșit eliberată de durerea care o chinuise în ultimele luni. În timpul serviciului funerar, prietenii și rudele au împărtășit pe rând amintiri și povești despre Mari. Abby a ascultat cu atenție, zâmbind printre lacrimi în timp ce își amintea de momentele fericite pe care le petrecuseră împreună. Abby, în vârstă de numai 10 ani, trecea prin cea mai grea perioadă din viața ei. Își pierduse mama din cauza cancerului la sân, care, în ciuda tuturor eforturilor de a o trata, îi luase în cele din urmă viața lui Mari. Viața nu fusese niciodată ușoară pentru Abby, deoarece în această lume fuseseră întotdeauna doar ea și mama ei. Mari, o mamă singură și hotărâtă, se străduise întotdeauna să-i ofere fiicei sale tot ce avea nevoie, chiar și în cele mai grele momente. Legătura dintre ele era specială. Erau cele mai bune prietene. Acum, odată cu dispariția mamei sale, Abby știa că viața ei va deveni și mai dificilă. Va trebui să facă față incertitudinii, absenței și lipsei de sprijin din partea persoanei care a învățat-o totul. Cu toate acestea, Abby nu va înfrunta această călătorie complet singură. Fetița se mutase la mătușa Laura, sora lui Mari, care își iubise întotdeauna nepoata și își sprijinise sora în toate modurile posibile. Laura nu avea copii și era pregătită să o primească pe Abby, oferindu-i toată dragostea și grija de care avea nevoie în această perioadă tragică. Mătușa ei și-a înfășurat brațele în jurul umerilor lui Abby, oferindu-i confort și un mic sentiment de putere. Pe măsură ce slujba se apropia de sfârșit, oamenii au început să-și ia rămas bun de la Mari, punând flori și adresând cuvinte frumoase fiicei sale și Laurei. Abby și-a făcut curaj să se ridice în picioare, strângând în mâinile tremurând de telefonul mobil al mamei sale. Mătușa ei s-a uitat la ea, înțelegând ce era pe cale să facă fata. "Ești sigură, scumpo?" a întrebat Laura, îngrijorată de emoțiile nepoatei sale. Fata a dat din cap, încercând să-și stăpânească lacrimile. "Vreau să știe că voi fi mereu alături de ea, chiar dacă nu vom mai putea vorbi," a spus biata fată, cu vocea tremurându-i de emoție. Încet, s-a apropiat de sicriu, fiecare pas simțindu-se mai greu, inima ei mică fiind plină de tristețe, teamă și anxietate. Știa că acesta era ultimul ei rămas bun și voia să-l facă semnificativ, să imortalizeze legătura pe care o împărțea cu mama ei. Punând ușor telefonul lângă mama ei, Abby a șoptit: "Mamă, te iubesc atât de mult. Acum, o parte din mine va fi mereu cu tine. Și ori de câte ori îmi va fi dor de tine, îmi voi imagina că ești doar la un telefon distanță." Telefonul simboliza legătura de nezdruncinat dintre mamă și fiică, o legătură care a fost întotdeauna incredibil de puternică. Chiar și în ultimele luni, când spitalul s-a închis din cauza COVID-19 și fetița nu și-a mai putut vizita mama, telefonul mobil a fost singura lor modalitate de comunicare. Au făcut schimb de mesaje, apeluri video și au împărtășit momente importante din viața de zi cu zi. Această comunicare constantă le-a consolidat legătura, ajutându-le să depășească bariera fizică impusă de izolarea din spital. Pentru Abby, telefonul mamei sale reprezenta dragostea necondiționată, prietenia și sprijinul pe care îl simțise întotdeauna din partea celei mai bune prietene. Punându-le în sicriu, ea a imortalizat, într-un fel, această legătură și a păstrat amintirea momentelor pe care le-au împărtășit. Lacrimile continuau să-i curgă pe față în timp ce se îndepărta de sicriu. Laura s-a apropiat și și-a îmbrățișat nepoata, împărtășind durerea și tristețea pe care le simțea fetița. Împreună, urmau să înfrunte un viitor nesigur, purtând în suflet amintirea mamei și surorilor iubite. Prima noapte de după înmormântare a fost tragică pentru biata fetiță. Mătușa ei aranjase cu grijă camera cu mai multe fotografii ale Mariei și ale lui Abby,
în speranța că acesta îi vor oferi puțină alinare. Dar pe măsură ce Abby se uita la fotografii, simțea cum durerea îi se strânge și mai tare în piept. Întinsă în pat, a încercat să adoarmă, dar mintea era plină de amintiri de la comemorare, de la ultimul rămas bun și de golul care o însoțea acum. S-a zvârcolit și s-a întors, strângând o pernă la piept, ca și cum ar fi putut ușura durerea pe care o simțea. Lacrimile îi cădeau când își permitea să plângă, îmbrățișând strâns perna, încercând să înțeleagă de ce mama ei plecase atât de repede. A doua zi, în casa mătușii ei, noua ei casă, Abby a luat micul dejun în timp ce mătușa ei se pregătea să plece la serviciu. Deși era în doliu, Laura avea acum un copil de îngrijit. A sărutat-o pe Abby și i-a spus: "Mă voi întoarce curând. Simte-te ca acasă, pentru că aceasta este casa ta acum. Dacă ai nevoie de ceva, sună-mă, bine?" Fetița a dat din cap și a spus că va începe să se adapteze la această nouă realitate fără prezența și sprijinul constant al mamei sale. Odată ce mătușa ei a plecat, Abby a rămas singură. A profitat de acest moment pentru a explora noua casă, căutând un loc în care să se simtă conectată la amintirea mamei sale. În timp ce scotocea prin lucrurile lui Mari, căutând ceva care să-i aducă alinare, i-a sunat telefonul mobil. Surprinsă și ușor speriată, l-a ridicat și s-a uitat la ecran. Inima i-a tresărit când a văzut numele mamei ei pe ecran. Abby a eitat înainte de a răspunde. Apoi, cu un oftat și palmele transpirate, fetița a preluat apelul. "Mama?" a întrebat Abby, cu vocea tremurându-i de teamă și nesiguranță. "Abby, draga mea, unde sunt?" A venit o voce slabă, tușind, din partea cealaltă. Fetiței nu-i venea să-și creadă urechilor. Era cu adevărat mama ei. "Cum este posibil, mamă?" a plâns Abby, străduindu-se să-și stăpânească lacrimile. "Scumpo, unde sunt? Ce este acest loc întunecat și îngust?" a întrebat Mari, cu vocea slabă și fără suflare. Fiica ei era îngrozită, dar un sentiment ciudat de ușurare și fericire o cuprinsese. Ar putea fi mama ei în viață. Inima lui Abby a tresărit în timp ce teama și dragostea se luptau în interiorul ei. "Mamă, unde ești? Mi-e atât de dor de tine," a întrebat ea, plângând încet. În acel moment, apelul s-a încheiat brusc, lăsând camera într-o tăcere asurzitoare. Abby, care încă încerca să înțeleagă ce tocmai se întâmplase, a început să țipe disperată. Era confuză și îngrozită, nefiind sigură dacă ceea ce trăia era real sau doar un vis. A încercat să sune înapoi, dar nu răspundea nimeni. Așa că a sunat-o pe mătușa Laura. Auzind vocea neliniștită a nepoatei sale, Laura și-a dat seama că ceva nu era în regulă și s-a grăbit să ajungă acasă de la serviciu pentru a o găsi pe Abby plângând și tremurând, ținând încă telefonul în mâini. Fetița a încercat să explice ce s-a întâmplat, povestindu-i despre apel și despre vocea lui Mari la celălalt capăt al firului. Cu toate acestea, Laura clar nu putea să creadă povestea. Credea că fetița era pur și simplu copăleșită de durere și poate chiar avea halucinații din cauza stresului și a tristeții. Așa că a ținut-o strâns în brațe, încercând să o aline și să o liniștească. "E în regulă, dragă. Știu că ți-e dor de mama ta. Tuturor ne lipsește," a spus ea, mângâind ușor părul fetei. "Nu uita, ea veghează asupra noastră și va fi mereu în inimile noastre." Fetița a continuat să plângă, simțind un amestec de frustrare și teamă, supărată că mătușa ei nu credea ce s-a întâmplat. Dar, în adâncul ei, înțelegea că ar fi greu pentru oricine să accepte ideea că Maria strigase din mormânt. Abby s-a agățat de mătușa ei, căutând alinare și reasigurare în timp ce se străduia să înțeleagă misterul din spatele apelului telefonic. Acum, de fiecare dată când telefonul suna, inima ei se repezea, plină de teamă și speranță. Era din nou mama ei? Sau era doar imaginația ei? Apelurile au devenit din ce în ce mai frecvente, iar conversațiile din ce în ce mai terifiante. Într-una dintre aceste situații, Mari părea complet panicată. "Abby, scumpo, nu știu unde sunt. E atât de întuneric și înghesuială aici. Nu pot să respir," a spus ea, cu vocea tremurându-i de frică. Fetița a simțit un fior de groază trecându-i prin corp. "Mamă, nu știu ce să fac. Îi voi cere ajutorul mătușii Laura," a spus ea, încercând cu disperare să-și dea seama cum ar putea să-și ajute mama. Ea a continuat. "Mamă, te rog, încearcă să te calmezi. Voi face ceva, îți promit," a strigat Abby,
cu lacrimile curgându-i pe față. Dar apelul s-a încheiat brusc din nou. Apelurile au devenit din ce în ce mai insistente, iar Abby a început să se îndoiască dacă vorbește cu adevărat cu mama ei sau dacă își pierde mințile. A decis să nu-i mai spună mătușii sale, temându-se că Laura nu o va crede sau va crede că înnebunește. Dar asta a început să afecteze viața fetiței. Avea probleme de concentrare, nu putea dormi cum trebuie, era mereu pe muchie de cuțit și se simțea speriată tot timpul. Într-o noapte, Laura a găsit-o pe Abby plângând disperată în camera ei. Fetița era îngrozită, convinsă că Maria era încă prinsă în coșciugul ei, suferind. Confruntată cu situația, Abby a decis să-i spună mătușii sale tot adevărul despre apelurile continue și despre conversațiile cu mama ei. Laura, profund îngrijorată și neștiind ce să facă, a cerut să verifice istoricul apelurilor de pe telefonul lui Abby. "Prințesă, nu e nimic aici," a spus Laura după ce a derulat jurnalul apelurilor. Fata era derutată. Nu exista nicio înregistrare a vreunui apel. "A fost aici, mătușă, jur că a fost," a plâns biata fetiță. Văzând cât de mult suferea Abby, Laura a știut că trebuie să ajute. Ea a decis să facă o programare la un terapeut specializat în traume. Știa că fetița avea nevoie de sprijin profesional pentru a face față pierderii mamei sale și acestor experiențe inexplicabile. La prima ședință, terapeutul a ascultat cu atenție povestea lui Abby și îngrijorările ei. El i-a explicat că stresul post-traumatic se poate manifesta în diferite moduri, iar apelurile telefonice ar putea fi o formă de halucinații auditive, un produs al dorului profund de mama ei. Abby a început să participe la ședințe săptămânale de terapie și, încet, a început să se simtă mai bine. A învățat să facă față durerii pierderii și a început să înțeleagă că apelurile telefonice erau modul în care mintea ei se confrunta cu golul lăsat de Mari. În timpul terapiei, își împărtășea sentimentele, uneori plângând, alteori râzând, în timp ce își amintea de momentele fericite petrecute cu cea mai bună prietenă a ei. Laura i-a fost alături pe tot parcursul procesului, participând adesea la ședințe cu nepoata sa, oferindu-i dragoste și sprijin. Împreună, și-au înfruntat durerea și au găsit putere una în cealaltă, ceea ce le-a adâncit și mai mult legătura. Odată cu trecerea timpului, apelurile telefonice imaginare au devenit mai rare și, în cele din urmă, au încetat cu totul. Abby a redescoperit bucuria de a comunica cu prietenii ei. Viața ei a revenit încet la normal, chiar și fără prezența mamei sale iubite. Pe măsură ce a crescut, Abby și-a continuat călătoria spre vindecare, descoperind puterea de rezistență pe parcurs. A realizat că, în ciuda greutăților și a durerii veșnice a pierderii, este posibil să meargă mai departe și să găsească puterea de a face față provocărilor vieții. Abby a început să prețuiască și mai mult momentele fericite și să aprecieze oamenii care erau încă în jurul ei. A mers mai departe, purtând în suflet amintirile mamei sale dragi, trăind în același timp o viață plină și fericită, înconjurată de dragoste și sprijin. Apoi, într-o zi, ani mai târziu, în timp ce Abby își împacheta lucrurile pentru a se muta într-un alt oraș, s-a întâmplat ceva neașteptat. A decis să ia cu ea câteva dintre lucrurile mamei sale. Dar apoi a dat peste ceva neobișnuit. Un jurnal vechi. Un jurnal vechi, ascuns cu grijă printre lucrurile mamei sale. Era ciudat, pentru că Abby nu mai văzuse niciodată acest jurnal, iar curiozitatea ei cu privire la ce scrisese Mari înăuntru a fost stârnită. Cu inima bătându-i în piept, a deschis jurnalul și a început să citească cuvintele scrise de mama ei. Erau intrări pline de amintiri fericite, îngrijorări și reflecții. Abby a fost profund impresionată în timp ce citea, simțind prezența mamei sale prin pagini. A răsfoit paginile, bucurându-se de povestiri. Dar apoi a găsit o însemnare care a lăsat-o complet nedumerită. Era ceva ce mama ei scrisese despre un vis pe care l-a avut cu câteva zile înainte să moară. În vis, eram îngrozită, prinsă într-un spațiu îngust, întunecat și sufocant, abia putând să mă mișc sau să respir. Cumva, am reușit să ajung la Abby prin telefonul meu, deși nu aveam nicio idee cum ajunsese acolo. Era ca ultimul fir de speranță, singura mea legătură cu lumea exterioară. Tremurând și cu o voce necată de lacrimi, i-am descris groaza și confuzia pe care le-am simțit în acel coșmar teribil. Sentimentul de neputință și de dor era aproape insuportabil și simțeam cum aerul mă sugruma încet. Disperarea îmi umplea inima în timp ce căutam frenetic o cale de a scăpa de această închisoare și de a mi proteja fiica. Responsabilitatea și dragostea pe care le simțeam pentru ea m-au împins să lupt împotriva panicii și sufocării,
sperând că împreună vom putea găsi o cale de ieșire din acest coșmar îngrozitor. Dar apoi totul s-a cufundat în întuneric, scrisese Mari. Abby a simțit fiori pe șira spinării când a citit acele cuvinte. Abia mai putea gândi limpede. Se putea ca apelurile pe care le primise să fi fost reale? Sau totul era doar un rezultat al stresului ei post-traumatic? Sau, poate, într-un mod inexplicabil, mama ei întinsese o mână după moarte, la fel ca în acel vis? Abby închise jurnalul, simțind un val de emoții amestecate. Pe de o parte, acele cuvinte îi trezeau amintiri dureroase, dar, în același timp, o făceau să se simtă mai aproape de mama ei ca niciodată. Poate că adevărul din spatele apelurilor telefonice misterioase nu va fi niciodată dezvăluit pe deplin, dar Abby știa că, într-un fel sau altul, mama ei va fi mereu cu ea. Dragi telespectatori, ce credeți? Există o legătură specială între o mamă și copilul ei? Vă rugăm să vă împărtășiți gândurile în comentarii. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul nostru. La revedere!